Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Numai că astăzi nu facem un desert, facem o gustărică, facem sărățele cu brânză de burduf și chefir, o rețetă super simplă, ies sărățele foarte crocante, delicioase, perfecte pentru snack și vă arăt imediat cum se face. Vă las pe ecran ingredientele pentru sărățele, puteți să puneți pauză, să vă notați. Veți găsi și în descriere aceste ingrediente, un pic mai jos sub titlu. Începem prin a pregăti ingredientele pentru aluat. Cel mai important este să dizolvăm un pic drojdia în câteva linguri de lapte cu puțin zahăr și lăsăm un pic să se activeze drojdia 5 minute. Între timp vom pune făina într-un bol adânc. Vom adăuga sare, după ce amestecăm un pic sarea, adăugăm și unt foarte rece pe care îl vom amesteca cu făina și vom obține o textură foarte nisipoasă. Da? Untul trebuie să fie foarte bine încorporat în făină. Facem o gaură în mijloc unde vom adăuga un ou bătut ușor. Am folosit un ou mai mărișor așa. Îl batem ușor cu furculiță și îl adăugăm în mijloc, după care vom adăuga chefir. După chefir adăugăm și brânză de burduf, care mie îmi place foarte, foarte mult. Atât textura cât și gustul este genul de brânză pe care, nu știu, l-ați servit cu mămăligă sau, nu știu, într-un langoș. De data asta facem sărățele. Adăugăm și maiaua făcută anterior și amestecăm bine, bine, bine până când obținem un aluat moale în care totul s-a încorporat cum trebuie. Vedeți că eu mai adaug un pic de făină pentru că simt la mână că este destul de lipicios. După ce am adăugat acest extra de făină, vedeți, nu mai este lipicios, este un aluat perfect. Îl lăsăm să se odihnească la rece pentru minim o oră sau poate chiar și peste noapte. După ce s-a răcit aluatul și s-a întărit bine, eu l-am scos din bol și l-am tăiat pe jumătate, pentru că vreau să fac două tăvi de sărățele. Dacă le vreți mai grosuțe, deși nu vă recomand, puteți să faceți o singură tavă, dar pentru că ele se mai umflă la coacere și este destul de înăltuțe, vă recomand să împărțiți aluatul în două și facem două tăvi. După cum vedeți, întind bucățelele de aluat direct pe foaia de copt, pentru că mi este mult mai ușor să tai aluatul cu acest cutter mai special. Puteți să folosiți un cutter simplu sau un cuțit, dar eu am acest cutter zimțat și îmi place foarte mult, îmi plac marginile cum ies la sărățele. Voi decupa aluatul direct pe folia de copt și voi transfera folia, o să vă arăt imediat, direct în tavă. Eu le-am vrut mai micuțe de, nu știu, 2 degete, așa, de lungimea a 2 degete. Vom unge fiecare bucată de aluat, da? Bețișoarele le vom unge cu ou bătut și puteți să puneți orice mix de semințe vă place pe deasupra. Eu am pus sare, eu am acești fulgi de sare, dar sunt un pic fancy și cred că sunt cam scumpi, dar puteți pune orice vă place vouă. Sare normală, eu am pus mac, puteți adăuga susan sau orice alt mix de semințe, puteți să puneți, nu știu, chimion. Eu am ales doar sare și mac. Am dat tava la cuptor și am transferat, uite așa, super simplu, bam, bam, bam. Am dat-o la cuptor la 180 de grade, sus-jos, fără ventilație, cam 25-30 de minute, cam 30 de minute dacă vreți să fie crocante, 25 de minute dacă vreți să avem un pic mai moi. Eu le-am vrut un pic mai crocante, vedeți că sunt foarte aurii, sunt ușor crescute, o să vă arăt imediat cum arată și când sunt rupte. Mi-a plăcut foarte mult cum au ieșit la gust, au dispărut
instant. Le-au mâncat ai mei ca pe semințe. A fost o super reușită. Sper să încercați și voi rețeta, sper să vă placă, sper să vă tenteze și dacă mai aveți sugestii de dulcinele, de sărățele pentru mine, vă rog să-mi lăsați un comentariu cu poftele voastre. Până la următorul dulcinel, vă îmbrățișez cu drag, pupici!